M-ai condamnat să nu mai știu de tine și am primit umil sentința ta. Și acum, când nicio veste nu mai vine, mă tem de tot ce s-ar putea întâmpla. Mă tem de ape care iau cabane și de pierduții călători prin munți. Mă tem de lăcrimarea din icoane și de secrete pregătiri de nunți. Eu, care ți-am vegheat și zi și noapte, întregul mers discret prin univers, cum aș putea permite inimii să rate acest umil accident pervers? E inutil să-ți mai aduc elogii când tu ai hotărât că nu mai ești. Dar eu conspir cu meteorologii și cu desenul zațului din cești. Aștept să treacă tragica beție și tu să te întorci dintre străini. Îngenunchiați, eu ție și tu mie, să pot să mă închin și să te închin. Să ne iubim în noaptea de pe urmă, ca punct final întregii nebunii. Apoi ai dreptul să te întorci în turmă, ca liniștit să pot și eu muri.